Bună și astăzi ne jucăm un parcurs, dar nu știu cum se numea muzica, adică mi-e greu și să o pronunț. Ok, hai să luăm pe aici, dar totuși pe aici cum să zice că tișăm, hai mai bine să nu tișăm, să luăm de la început. Nu, mai am doar 18 Robux și n-are rost să dau asta. Oricum am făcut-o intenționat, dacă nu știați, dar era clar. O luăm pe aici, încetișor. Ok, mamă, l-am întrecut pe ăla, care urca și pe scară. Ok, cui pasă? Nu, dacă mă trolează, sper să nu mă troleze. Ce credeam că o să mă troleze nubul ăla, dar nu m-a trolat. Așa, și acum că știu că nu trolează oamenii ăia, pot să merg liniștită. De ce s-a aruncat ăla? Da, totuși, nu-i treaba noastră de ce s-a aruncat ăla. Să ne aruncăm acolo jos ca să facem mini-parcurul? Bine, deja m-am aruncat. Dar ne trebuie o parolă, ia să vedem. Nu. Și am ajuns din nou aici. Mai bine nu mă duceam acolo. Și nu o să mă mai duc o dată. Parcul cu Six Seven, că deja nu mai pot cu Six Seven-ul. Da. O să cad din cauza lui. Da, cum am zis. Am căzut. Totuși, să vedem până unde reușim să ajungem. Că de când nu m-am mai jucat eu un parcurs, nu prea mai știu. Dar, apropo, mie îmi place să trolez, dar nu trolez oamenii așa care n-au nicio vină. Trolez trollerii, adică sunt un troller de trolleri. Sună ciudat, dar da, asta fac. Oare dacă mergeam pe cealaltă linie cădeam? Aproape se deschide slap-ul ăla, haide să luăm. Trebuie să fie ușor mini-parcursul ăsta. Am ajuns! Acum să numărăm și noi odată. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Acum avem și slap-ul de aur și să trolăm niște trolleri, dar nu cred că mai sus sunt trolleri, deci dacă vreți neapărat să trolezi doar de data asta oameni vinovați. Că mie nu place să fiu trolată dacă n-am făcut nimic. Și apropo, mi-am amintit că de mai mult când eu mă jucam un joc așa cu troll și cu flank, un băiat m-a trollat și eu i-am zis clar că eu trolez doar trollerii și nu m-a crezut. Și da, m-a trollat. Și am venit sus și el m-a trollat iarăși. După aia nu m-am mai băgat în treabă și n-am reușit până la urmă să-l înving, adică avea slip-ul mai slab decât al meu, nu înțeleg. Și dacă vă place așa mult să trolați oameni nevinovați, adică zic acum pentru cei cărora le place, există un joc care nu mai știu cum se numea, dar era gen Aura, așa se numea ceva, cu Aura și eu am Aura 84 în jocul ăla, vreau să fac Aura 100. Și o să fac și partea 2, dar nu o să fac mâine,
Pentru că mâine sunt sigură, dar trebuie să vorbesc să mă decid. Am căzut, da, ok. Dar trebuie să vorbesc cu mama cuiva, prietenului meu, să îl lase să fac un videoclip cu mine. Voi nu-l cunoașteți, dar o să vedeți voi. Da. Cum să ajung chiar aici? Oh, nu. Ok, să continuăm. Sunt drăguțe pisicuțele, dar totuși o rămân pe căi. Și nu-l mai tălesc pe ăla. Ok, poate reușim să ajungem poate chiar mai sus decât eram atunci. Cine știe? Viitorul n-am de unde să-l ghicesc. Dar pot să ghicesc ce o să fac acum, o să sar și o să ajung aici. Cum v-am zis, mereu știu ce voi face. Cum a ajuns băiatul la parcă nu era ăla care mi-a dat el sau era altul? Da, parcă era altul, dar seamănă. Ok, totuși nu o să mai întreb nimic. Treaba mea este să termin aproape cam jumate de obi, dar vă spun, nu cred că o să termin obiul chiar și în partea a doua. Poate ne trebuie, cred că, 3 părți. Da, părți, era să di parte. 3 parte, nu trebuie 3 parte, ne trebuie 3 părți, nu 3 parte. Să mergem și să mergem. Acum, cred că mai avem puțin și ajungem de unde am rămas, așa că mă țin minte. Mi se pare mie și o fata aia mă urmărește. Nu cred că mă urmărește, că altă cale nu are. Dar nu-i corect că ea sare cu ăla al ei. Dacă auziți, că nu sunt sigură dacă auziți un fel de zgâriat, este câinele meu care de-abia acum, unul din câini, pentru că unul a făcut atunci, adică fetița, o știți pe Elvira. A făcut baie ieri pentru că are o alergie sau ceva de genul și acum el a făcut baie și el și se tăvălește mereu după baie în coșul lui. Ok, dar noi vorbeam despre altceva. Și se pare că am ajuns mai departe decât eram. Ce cute sunt pisicuțele, dar v-am zis, rămân pe câini. Pe bune, dar n-am căzut chiar așa de mult. Dar dacă n-am căzut de la început. Cred că îl mai fac doar pe ăsta și după aia cred că închid videoclipul, da, cum am zis. Și la mulți ani că nu am apucat să vă zic atunci, pentru că n-am făcut de Revelion videoclipul, pentru că erau cu invitați și da, nu pot să fac videoclip cu invitații. Și hai să trimitem confeti, da. Nu găsesc confetile, hai mai bine să trimitem niște fluturași, perfect. Ok, fix acum am primit Camil, da, pe bune. Și episodul se încheie cu un respawn, nu? Pa, pa!